Salutare dragilor și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. După cum vedeți, mi-am prins coada sus. Poate vă întrebați de ce. Am pus aici jos o saltea de sport. După cum vedeți, m-am echipat toată în roze, în cap până în picioare. Am luat pantalonul ăștia cu TikTok și cu un tricou mai roz deschis. Și astăzi o să facem sportul. Sportul vine în categorie de încălzire, cap, brațe, corp și picioare și pe o să facem câteva exerciții pe jos. Și o să începem. 1, puteți să faceți și voi împreună cu mine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci astea sunt exercițiile de la cap. Acum trecem la brațe, repede și repejor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acum vom trece la trunchi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acum plecări. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, acum la picioare. 1, 2, stop. Și acum cu genunchii la piept. 1, 2, stop. Acum vom trece la exerciții pe saltea. Bun, plecat asta mai așa. Iar acum o să fac 5 genuflexiuni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, fac 7. 7. Bun. Acum o să vreau să fac câteva exerciții pe salteaua asta. Sper că mă vedeți. Asta este tot. Ok. Și o să fac 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și răsucim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chiar acum trecem la exercițiul ăsta. Cum ne răspunde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acum, spre față. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Acum vom trece la niște flotări. 1, 2, 3, 4, 5. Așa că o să facem și 5 abdomene. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun. Ok. Acum ca să încheiem,
o să facem niște, cum se numeau alea? Ok, nu mai știu cum se numește, așa că ne revedem data viitoare. Și data viitoare o să fie, știți bine care, o să fie cu niște prezentări de la niște categorii de proiecte de ale mele. Vinerea următoare, la ora asta. La revedere, vă pup și vă iubesc, pa!